să-ți asumi riscuri merită până la urmă. E încă activă? Acum că Muguruza știe că au fost toți loviți, se va îndoi de totul și mai ales de ea însăși. Doar dacă nu? Talisman de motor! Nu, e Adrian și el nu are semnul. E o idee bună. Tiki, Flav, Kalki, uniți-vă! Voiaj! Tău îți dă acces direct la toți miraculoșii? Ce din cutia mea miraculoasă, da. E o scurtătură magică. Wow! Adrian Agrez, aici e miraculosul pâinelui, care îți dă puterea Este să fel, organizezi ca să și știți. orice atinge Reghizat mintea ta. în